Dragii mei, vă salut din nou de aici pe malul Prutului. Doar ce am ajuns, inspectez un pic locul. Este ora 6 fără un sfert. Scurile sunt în mașină, în triciclu, în tractor. Așa, și urmează să luăm, să lansăm. Prutul e destul de limpede, e așezat, pare o zi bună de pescuit. Pe aici, pe zonă, nu prea s-a mai circulat, cel puțin drumul e inverzit, se vede că nu prea au circulat mașinile. Se circulă un pic mai greu, dacă nu circulă nimeni înaintea ta. Dar sunt bucuros, am ajuns pe Prut, am fugit de la treabă. O să vă arăt câteva imagini care vă explică de ce nu pot să ajung eu cum vreau, să stau cât mai mult, o zi întreagă sau 2 zile la rând, pentru că am și multă treabă de făcut aici la țară când ajung. Dar una cu alta, e ora 6, am timp până la ora 10 să mă bucur de un pescuit, cel puțin 4 ore, și să încerc să vin și mâine dimineață. Un pic vântul e cam mare, dar nu se anunță ploaie. Și să procedem, să începem pescuitul. Deci, în sfârșit am ajuns și eu după ce s-a deschis din nou sezonul ăsta, după prohibiție. Și să vedem ce face. O să fac un pescuit aici, o să fac și pe în altă parte, o să circul pe mai mult pe zonele astea și o să căutăm să vedem ce rezultate o să avem. Da, să nu mai întind filmul, nu vreau să mă mai arăși pe mine, că să am o meclă de ruptă de oboseală cu boschetul care m-a luptat cu motocoasa astăzi. Am avut probleme cu el, s-a mai rupt și capul ăla de la motocoasă, trebuie să ajung în sat am luat una și nu se potrivea, trebuie să mă duc până în oraș, să mă întorc înapoi, deci mai multe treburi pe fugă am făcut. De aia îți obosit, îți vine și de la Botoșani dimineață, am făcut și treabă, vreau să mă încadrez, să termin, să ajung și la Prut. Deci una peste alta, multe odată de făcut. Măcar acum, dacă mă bucura un pește, m-aș liniști sufletește. Haide, revin. Livada cunoști de pe malul Prutului, dar livada nu prea se mai vede. Ia uitați câtă iarbă a crescut, de 1 metru. Și eu care m-am grăbit să vin să o cosesc și de aici să plec să fac un pescuit rapid la Prut. Dar vedeți, de asta nu pot eu să mă duc la pescuit, pentru că am determinat livada asta să o scot din, uitați deja, așa tot aici. E un bulean crescut, un scai, sunt foarte groși și mă gândeam că scăp mai rapid de ei, dar totuși îmi omoară timp, așa că să trag și o tare până la orele 5, 4, 5 după masă, după care se pot pleca la Prut pe orele alea mai bune, când vrea el să mănânce mai bine. Acum vreau să mă împart între a curăța grădina asta și a merge la pescuit. Uitați cât de groși, de mari. Și de aia o să-mi omoare foarte mult timp până reușesc să scosesc aici. Între timp am cosit postata asta, dar îi dau cu lanț, îi dau cu motocoasa, cu capul ăsta cu lanț, că altfel nu aș putea face nimica. Și așa văd că și asta deja ar vrea să cedeze la cât de mare e bureanul. Și uitați, așa arată grădina și o să mai filmăm și la final. Da, după ce trag tare până la vreo 4-5, o să merg pe Prut și o să ne vedem de acolo. Da, prima dată am să lansez plutica. Am dat adâncimea destul de mare, am pus o râmă de gunoi și o dăm la locul. Ia să vedem cum se așează. Nu o să o dau prea departe, aștept să mă duc în mal, oricum somnul spre seară o să bată la mal. Și de multe ori am făcut treabă și la plută. Mai lăs fir să ducă ea așa cât de cât, să așez undeva. Și o să-i pun un pripon să-mi iau țină și o să mă uit din când în când și la plută. Asta e
lanseta care o dau special pentru crap. Uitați, boaba din mămăligă. Am pus-o pe un plumb de la cu striații, am mai pus o mămăligă. Pe mine nu prea mă mai interesează nada atât de mult, dar am făcut-o ca să-mi țină mămăliga la aruncare. Iar mămăliga este făcută mămăligă simplă cu pesmet. E un pic cam tare. O să fac o aruncare undeva așa înspre malul alt. Uitați, chiar o sărit la vreo 4 metri mai încolo din am aruncat eu. Așa, e un pic cam tare, dar eu cu genul ăsta de montură și cu nadă, anul trecut recordul meu a fost un crab de 8 kg. Și pentru mine e mult, pentru că eu pescuiesc cu un singur rac. Deci nu am câte 2-3 aci pe lansetă, pescuiesc cu un singur rac și mai mult merg la noroc. Deci dacă am noroc îl iau, dacă nu, nu. Nu e o strategie garantat la 100% în funcție de noroc, dar pentru că știu că crapul este mămăligar, iar în apa asta imensă mămăliga emană și ea mirosul ei, nu o simțim noi poate prea tare, dar ea emană, are un miros specific care crapul o cunoaște și e cea mai simplă și mai, nu știu, reușită nadă, care nu o da greș aproape niciodată. Și o să merg în continuare, deci pe lansetul asta, la mămăligă. O să-i pun și un clopoțel ca să cât le mai fac și pe alte, să nu ratez vreo încercare măcar. O să țin în jur de vreo jumătate de oră, după care o să schimb și o să repet. Și v-am spus mai mult, la mine chestia din noroc, dacă vine, la mămăligă asta un pic mai tare, pentru că dacă aș face-o mai moale n-ar sta în ac. Iar crapul ăsta sălbatic, dacă apuc și o prinde, o zgudă, e ca lumea, adică are șansă să intri, nu stă să o pupi. El se apucă greu de nadă, dar dacă o apuc și o luat, o ia cu toată forța. Deci odată un crab de 2 kg am crezut că am rupt pe lansetul ăsta. Atâta forță are în trânsul și în nervi. Și avea numai 2 kg, mi-a îndoit-o cu tot, am crezut că îmi pleacă de pe mal. Nu m-am gândit că am prins crocodilul. Da, băieți, hai, montez și pe alte și revin. Da, oameni buni, asta o dăm la râmă, asta nu o lansăm departe. O dăm aici undeva. La vreo 7-8 metri de mal. Punem un clopoțel. Deci la plută la râmă. La asta la albastră la mămăligă. Asta tot la râmă. Și aș mai avea o lansetă, dar am impresia că nu-i făcută. Și o să mă apuc să o fac și pe aia altă, ca să o bag tot pe râmă. Și să vedem ce rezultate pot să am eu până în ora 10. Stau bine, v-am spus, este un vânt destul de puternic astăzi, dar nu mă afectează atât de tare. E posibil să fie acasă. Oricum, pe somnul o să mănânci după amiază, spre seara acum. Crapul tot cam asta e ora lui. Dacă mănâncă dimineața, mănâncă și după masă. În jur de ora 6 până în 7, 8, 9 ar mânca și după care știu că mai mănâncă după 11 până în 3 dimineața. Dar eu nu o să stau pe noapte. Dar o să vin mâine dimineață la 5 jumate, 6 să fiu iarăși pe locul ăsta și o să vedem dacă o să vrea dimineața. Deci încercăm la somn și la crap. La rămușoară au venit chisogarul, dar cred că e costă și vedem. Au tras de vreo 2 ori. Ori eu la râmă și-au plecat, ori e acolo. Mi-am pregătit și eu minciocul ăsta prăpădit. O să mi-l aduc pe ălalt, acum pe fugă l-am luat-o pe asta. Îl lansez din nou, la aia mi-a luat râma și am să stau și eu mai aproape să-l trag. Oricum e mic, dacă era mare, lega cu ea. O lăsăm acolo. Și mai spre seara am să o dau mai spre mal. Deocamdată el circulă, văd. Da, frutul e scăzut. E scăzut.
Îmi place cum arată. E și limpede, e așezat. Par condiții perfecte. E pescuit astăzi. Trebuie să dăm drumul un pic la piedica asta că... Mai... Atât. Scos și pluta să văd dacă mai este râma. Pentru că nu prea am urmărit-o cât am avut treabă cu astea la alte. Dați să văd dacă acolo mai înainte văd că mi-o lua rapid râma, să văd la plută dacă mai este râma. Nu mai este. Deci o cibulește. Au gură aspră. O papă câte un pic, câte un pic. Salta. Și acum o să fiu mai atent să văd la trăsături. Încă nu m-am hotărât dacă o fac și pe a treia, în afară, a treia lansetă. Mai dăm drumul la fir un pic să se ducă în lejeritate așa. O punem aici, în cinele să nu stau ca lumea. Da, oameni buni, vedeți, eu vă arăt așa pescuitul normal, pescuitul amator, nu profesionist, nu disperat. Pescuitul ăla, când te bucuri de 2-3 lansetuțe, încași la una, tragi la alta, ai activitate, începi să-ți bați capul, de ce stă firul așa, oare e agățată. Deci eu așa mă simt bine. Aș putea să evoluez, să fac pescuit cu lansete. Uite, ei alea mă bucur. Cioculețe de genul ăsta. Ai venit, flăcauș. Hai. Deci cam asta o să vedeți la mine, care vreți să mă urmăriți. Nu o să mă rup cu un pescuit din ăla prea complicat. Sau bine că poți, da. Da, mi-ar place să pescuiesc la feeder, să fiu doar așa pe feeder, să încarc, să lansez. Dar o să fac și lucrurile alea. Deocamdată am spus că vin cu treabă și atunci în momentele astea, uite frumos, uite. Hai, tragi de ea. Hai să tragi până să te păcălești. Mănâncă o râmă, mănâncă două. Eu am râmi, tată. Eu nu vin fără râme. Că am mai venit și îmi pare rău și plângem pe aici, le rupeam să le mulțesc. Am râmi. Ești, alește, bucur-te. Da, asta vă spuneam. Pot să fac și eu un pescuit din ăla cu scoli mai performante, cu năzi, cu nu știu ce, dar aia că nu o să am timpul ăla necesar pentru așa ceva. Acum mă bucur, uitați, uitați ce ciuculește și nu-i mare. Hai, gata, ajunge. Ia să ia. Costănel, ești acolo? Uitați, domne, îți trebuie mai mult de atât. Drill-uri, treburi, un singur ac. Un singur ac ușor și faci treabă. Să vedem. Uite somotelul. Uite somotelul. Hai. Ca sus. Au ce roșcovane. Sălbaticule. Nebunule. Cum să nu-ți placă? Stai, nebunule. Hai să scoatem acul încet. Uite el. Te-am spus că ai să păcălești. Uite frumusețe. O leacă te-a rănit. Hai. Te arunc de aici, n-am ce să fac. Hai, mai cobor eu, dar poate cobor de tot cu tine. Hai.
Să vedem dacă... Băi, te duce, nu te duce. Ați văzut? Asta îmi place mie, asta e pescuitul care îmi place. Vânt, natură, activitate. Oricum, o să mă surprindă și unul mare. Când o să vrea atunci să vină. Iar a venit. Iar m-am zăgănit. Lasă măi să o termin pe asta de făcut și vin și la tine. Vin și la tine, băițel. S-a plăcut rămășarea. S-a pus tata rămă de gunoi. Hai că te aștept. Arunc din nou pe asta la mămăligă, am făcut-o și pe a treia. Am pus-o la râmă. Deocamdată într-o oră, dar somotelul ceala și câteva trăsături. O dăm acolo. Acolo. Mai înainte am văzut o sărături pe acolo. Și poate Nenea Crăpușorul e pe acolo. Au să insist la mămăligă toată vara, pentru că știu că când prea mănâncă. Nu o să fie azi, o să fie altă dată. Și tot așa. Da. Așteptăm. Deci suntem cu toate trei în apă, plus unița, care nu au făcut nimic până acum. Sau nu se atentă. Nu se atent. Să-i pun și la asta un clopoțel, că mai eu cu alaltă. Ce am acolo? Ochi soagă. Ochi soagă sau ce asta? Uitați. Un strufalete. Trebuie să scot fărficuța, că asta a înghițit. Să-i scot din gură. Da. Scot la asta și după aia revin. Ia să vedem. Mă, băițel. Nici n-avei forță să-mi duci pluta la fund. Hai să aruncăm șufaletele, da? Atât. Da, eu. Mi-au combinat, băițel. Uite cum mi-o combină. Ia-te. Hai. Combinatorule. Dar l-am luat pe combinator. Era sărită. Ce ești? Combinatorule. Ai văzut? Hei, plăticuță. Ia uite ce plăticuță frumoasă. Hop. Am marcat o plăticuță. Bate vântul. Și aici e pe vale, e mai dos, dar undeva sus pe de altul, cam de jos. Da, oameni buni, până acum ce am luat? Un somotel, o plătică și un bibănel. Și vreo două ratări, că na, ciuchește și pleacă până ajung eu, îmi halește râma. Dar ne apropiem de orele alea de vârf, când trebuie să-și fac prezența și ăștia mai mari, cel puțin somotei ăștia mai mari. Deci mai fiu atent că poate să pe vreo creangă și îmi cad din cap. Auzi și scârții copacul ăla. Scârți. Da, asta e și frumos, dar e și periculos la vânturile din astea mari. Copacii ăștia bătrâni sunt uscați, unii din ei au crenge uscate. Deci nu prea e recomandat de stat sub ei. Așteptăm să vedem care mă bucurează, care își face prezența. Cine vine să mă salute pentru începutul ăsta de sezon de vară pentru mine, pentru că ați văzut, a mai fost postat înainte de prohibiții, când erau inundațiile alea mari pe Prut,
V-am arătat pe la baraj și pe acolo, pe unii erau tone de lemn luate la vale. Și de atunci n-am mai fost, decât în timpul prohibiției, când au fost ploile alea mari și v-am arătat prutul cât de tulbur și crescut era. Și acum trebuie prima zi din sezonul meu de vară, adică primele ori. Oricum, o să trebuiască să înceapă să mănânce, să încălzește destul de bine, apa caldă, crapul o să halească el până la urmă. Aici la râmi te joci cu chireți din ăștia mici, dar n-ai ce face. Ca să-l aștepți pe la mari, trebuie să-ți pierzi răbdarea cu ăștia mici. Vânt. Oh, e bate vântul. Da, e fain, după canicula care a fost, e foarte relaxant și liniștitor, așa. Meritam și un pic de răcoare, deci nu e chiar cald, e răcoros cu vântul ăsta, sub umbră la salcea asta. Bine, suntem spre seară de acum, ne apropiem de ora 7:30, dar e super fain. Prutul e superb, arată perfect. Au, ce frumos încearcă la aia. Ai, mă, tată, bine că dacă aș sta să iau din toate cioculețele și nu știu ce, aș prinde, dar îl lăs acolo să agite, să prindă singur, că mă s-a de coborât și urcat dealurile după dânsă. Poate vine la mare și atunci când văd că se îndoaie lanseta, voi tată și iau. Până atunci la picior, așa, ne bucurăm de atmosferă. Uite, am în față televizor. Uite, National Geographic. Mă uit la emisiunea National Geographic în live. Super, vai. Și din când în când mai țăcănești clopoțelul, știi, ca să îți dai seama că ești la pescuit, că altfel te fură peisajul. Bine, mă fură și somnul, că am cam tras până la ora 5. M-am cam rupt cu treaba și deja îți mai pe leneveală. M-am băgat la cambuză. Vezi azi ce se întâmplă, mâine deja mai schimb ceva strategie, mai gândești la altceva. Dacă condițiile meteo sunt la fel, dacă așa, atunci ce să mai facem? Ce-mi scârte, ce-mi cânt la chitară salcea asta. Da, oameni dragi, o bucurie să te afli aici. Un loc superb. Să dea Dumnezeu să rămână totdeauna așa, să nu se modifice deloc structura acestui loc. De fapt, tot cursul prutului sunt locuri de genul ăsta. Și noi și vecinii noștri moldoveni trebuie să avem grijă să le păstrăm așa, pentru că arată minunat. Hai mai acuși o să mă duc, la un moment dat e posibil să fie agățat acolo și am ține lanseta ocupată. Eu am pus iar o torpilă din mămăligă, e a 4 oară, deci n-am venit. Albașul, fuzul scade și dă drumul la... Deci a 4 oară de când am încărcat-o și încă nimic. Vreau să o dau acolo unde e apa mai așezată și un curent un pic mai mic. Crapul nu prea-i place să stea în apă învolburată din asta, în curenți mari. El îi place așa mai pe lejeritate. Stea la păscut, caută pe acolo prin iarbă și poate o să vină și la mămăliguța mea până la urmă. Hai să vedem dacă te-ai băgat
Mustăcilă. Tigru-i băgat. Mai nu vă mai băgați în ăștia mici. Hai bine, băgați câte o plăticotă din asta decât din ăștia să mă chinuiți voi pe mine. Nu spun eu. Mustășilă. Hai cum stă crema, hoțule. Hai să scoatem acușorul. Mă, mustăcilă, mă. Ii, ce gura n-ai. Cât de mic ești, dar ce gura n-ai. Hai. Reîncărcăm. Să vedem. Uite, s-am pus la 3 boabe. 3 bobițe de porumb fierte. Încercăm. Dacă tot îl ai la tine, dai drumul, nu știi. Mămăligă, porumb, râmă. Astea sunt lucruri care pot să aduc pești clasice. Vedem. La lansele, în spatele meu sau de la băcuț. Da? Au venit băcuțele. De asta, cumva, peștele în zona asta e învățat cu un pic de gălăgie, pentru că vacile astea pasc în permanență aici pe malul Prutului și cumva maschează și mie un pic mișcările și zgomotele care le fac, vibrațiile de pe mână. Uite ce frumos merg almeacă, mamă, dar ce oraș! Mamă, dar ce oraș! Dacă mă aleargă asta pe aici, băiețel, sper să fii din ăla ca lumea, că ai vreo 200 ceva de kilograme. Uite la zeamă. Ești blânzi. Da, nu știi niciodată. Deci eu credeam că sunt numai vaci, de vaci nu prea mă tem eu, dar otelea, duce-mi prot. Da, stop, duce-mi prot. Ce-i crede, că se mută copacii de aici? Uite și e doțul, uite e doțul, uite e doțul. Mânzo! De mine, e frumoase. Ei, mâțule! Și ăsta e tot oraș. Uite acum ce mic de el, când se face. Uite, uite ce eu tras la aia. Eu stau cu calarii pe vaci. Uite, și mai mari, și mai micuți. Încă un somotel. Mici. Unii din mama lor sunteți ăștia mari. Unii sunteți ăștia mari. Hai să-l scoatem și pe ăsta. Puișoare, doamne, puișoare. Hai, fugi. Da, să încărcăm, să o aruncăm. Că se serează acuș, poate. Cigulești, nu te mai lăți să cigulești. Nu te mai lasă tata să cigulești. Așa, cigulești și alești râmălii. Haide, hai să pornești. Am dat în creșa de somn aici. Hai. Stai, baby, somnul. Ai văzut? Ai văzut? Cum cigulește? Uite, bebică. Alt bebică vine la el alt. Hai. Cât-s 4? 4 somote. Ce-o tăietă bucurie lui. Am dat 4. Acum trebuie să vină și e unul mare. Hai să încarc.
Da, oameni buni, se înserează, e 9:20. Într-un sfert de oră, 20 de minute, cred că se întunecă de tot. Văd că pe apă se vede pe luciu apă așa, sărituri, bălăceală de pești, acolo la vale. Aici pe la mine nu prea. Am rămas doar la aia 4 somotei mititei, o plătică și un biban. Dacă în jumătate de oră nu mai intră nimic, eu oricum trebuie să strâng să plec, o să revin mâine dimineață și o să mai stau și mâine câteva ore dimineață. Deocamdată nu s-o băga nimic mare. Pești este, se vede activitate pe apă, dar se bagă numai ăștia mici. Ăștia mari nu știu unde sunt. Tot am încărcat. În ultimul timp nu mi le mai ciupește nici el să mic măcar. Deci le-am mai scos și m-am uitat, râmile erau tot acolo. Normal, acum spre seară trăgea mai bine. Acum văd că s-a liniștit. S-a liniștit și vântul, s-a liniștit și apa. Da, uitați cât de liniștită și așezată stă. Parcă nici nu merge la vale. E fain și de plută, dar nici la plută nu se omoară. Da. În funcție de ce mai fac în jumătate de oră, și dacă nu fac finalul pe astăzi, și revin mâine. Mai e un pic și se întunecă și nici eu nu o să mai stau mult, pentru că nu mi-am luat spray-ul ăla de țânțari și m-au coșcovit țânțarii. Nu mai au loc pe urechile mele și pe fața mea. Hai să văd dacă pot să dau cu zoom, să vedeți cam ce roiuri sunt în aer. Deci dau cu zoom mai mare. Ia uitați și acolo. Așa sunt țânțari. Deci nu mai pot să stai, să mă mănânc mâinile, capul, urechile, după cap, în ochi mi se bagă. Și dacă veniți la Prut, luați-vă neapărat și prei de țânțari, că o să plângeți aici pe malul Prutului. Deci așa nu prea să văd, dar uitați când dau zoom. E și întuneric, cum semi-întuneric acum. Deci roiuri, uitați, roiuri. Uite că nici nu mai pot să mă umplu mâna de țânțari. Vă din nou bună dimineață. Uitați ce plăticuț. S-a dus la prima oră. La prima încercare am scăpat. Continuăm. Ce frumos peisaj. Ceața se ridică pe Prut. Păsările cântă. Soarele în capul Prutului acolo. Și o mică sămătilă. O mică sămătilă. La Prutică. Opa! Doamne! Aude! Sămătelul, mățițelul. Hai, fugi!
Bravo! Da, oameni buni, am așa arată atmosfera dimineața pe Prut. Este ora 6. Soarele văd că ies puternic la prima oră. Am și o țăcăneală, văd la aia din mijloc. O mică țăcăneală. Ei, flăcăuaș. Și asta la altă primă deja am agățat-o. Am lăsat-o așa, poate a intrat plobul pe propria. Cine mă deranjează la prima oră? S-au tras de râmă. S-au lăsat râmă cam mare. Și tras de râmă că nu o să se întâi mare lucru, să ai prea mic. Uitați ce-o părțel. O arunc înapoi. O să dau mai la mal. Acolo. Acolo mă uit de inspirație să te arunc. Ieri am avut 4 somotei. Nu, 3 somotei. Nu știu, pe filmare am să văd. 3 sau 4, nu știu. Da, deci ieri am avut 3 somotei, o plătică și un costruș. Astăzi am avut un somotel și ăla care l-am scăpat. O să stau așa 3-4 ore până se încălzește afară, 10, jumate, 11. Dacă merge, stau și mai mult, dar după amiază mă duc iarăși la treabă. Nu știu dacă o să mai reușesc să mai ajung și de seară, după 5 ani, în funcție de cum îmi fac și treburile acasă astăzi. Și să vedem ce facem. Deci ieri de la 5 la 10, azi de la 6 la 10 și să văd, să-i socotesc așa ce am prins, chiar dacă nu sunt capturi mari. Și revin cu următoarele capturi. Poate reușesc să o scop pe aia fără să o rup. Acum e bine, nu sunt țânțari, dar aseară chiar pur și simplu m-au fugărit țânțarii de aici. De aici era pus de aer. Aveam numai gâlme după cap de la țânțari. Deci când o să vină încă o dată o să-mi aduc spray-ul ăla. Am mai stat seara pe Prut, dar parcă nu erau așa mulți. Ia uitați ce-o sărit acolo, aproape de unde am aruncat-o eu. Da, urmează să vedem ce se mai întâmplă. Încă o plăticuță la plutică. Uite ce fain e. Uite ce fain vine prin apă. Uite ce frumos că e. Uite mă că e plăticuță. Up. Încet. Un exemplar frumos. Ce e, duțule? Ce? Ești curios? Ești curios? Ești curios, mama? Ești curios? Frumos, lui tata, frumos. Uite cum aici la mal am agățat-o pisicutoriu. Hai. Trebuie să-i dau fir, să lăs. Să vedem la asta ce să mai bagă. Am trimis o tare în larg acolo. Și dă ce scoate de acolo. Trebuie să trage nervos, da. O nu mai uite, să vedem.
S-a desprins. S-a făcut și ora 11. Am zis că stau până la 10, dar am mai stat o oră. De acum o să încep să strâng. Deci o concluzie așa, nouă presă a omorât. Adică mai deloc. Mai spre zero. Ieri după amiază a mers mai bine, astăzi văd că mai prost de dimineață, poate tot după amiază să meargă mai bine. Am mai avut treabă și cu lansetele astea, că le-am și cam agățat, odată trebuie să mai refac monturi, cel puțin pe asta albastră de aici, dacă n-am agățat-o de 3 ori la rând, adică am dat să o scot, era agățată, până la urmă am tras și s-o rupt acul. Am pus alt ac, am aruncat-o și cum am aruncat-o, cum am agățat-o. Am tras iarăși tare de, până la urmă s-o rupt de unde am legat acul. Am refăcut, am refăcut-o iar și a treia oară. Deci am aruncat-o a treia oară și am agățat-o din nou, după care am tras și s-o rupt de la plumb, cu tăcoac și s-o dus. Am refăcut-o și pe asta. Deci mai mult am stat și am făcut monturi astăzi. De băgat să bagă ăsta mic, costrușul ăsta să bagă și îl mănâncă râmele. Dar ăsta mare mai deloc, nu știu, am încercat și la mămăligă, la crap, la porumb, nu au vrut. La râmi văd că somnul nu se bagă ăsta mai mare, deci e slăbuț. Dar timpul e frumos, săptămâna asta cred că o să fie o săptămână bună de pescuit. Pentru cei care vreți să veniți, uitați cum arată prutul. Nu prea am văzut că ar da să schimbi vremea, din contră să fie mai cald, am impresia. Mai bine de venit la pescuit, dar acum numai și peștele să vrei să mănânce și să-l nimerești. Da, o să încep să le strâng una câte una și cumva o să îmi închei aici filmarea. O să vin și altă dată și până la urmă toată vara asta poate o să reușesc să îmi sparg și eu vreun record. Poate o să reușesc să prind ceva mai mare, să vedeți și voi. A început vântul, dimineața nu bătea deloc, acum a început vântul. Și mă gândesc pe finalul săptămânii să fie vreme bună pentru cei care lucrați și o să aveți libere în weekend. O să puteți veni că arată bine totul. Și prutul e în scădere, deci ce am găsit eu ieri, uitați, încă e de ieri și până azi, cred că mai scăzut un 20-25 și pare în scădere. Dar oameni buni, o să ne vedem și la alte filmări, cu alte ocazii, tot de pe malul prutului. Eu mă duc acasă să mă apuc de treabă, ziua trece, cu peștele, cam asta au fost. Și ne vedem la alte filmări. Vă salut pe toți, numai bine, la revedere! Uitați, asta mi-am cam râmele. De-aia ăștia s-au băgat o groază.